Sfântul Bretanion al Tomisului, sărbătorit pe 25 ianuarie, este unul dintre cei mai importanți sfinți ai Bisericii Ortodoxe, un apărător fervent al ortodoxiei și un martir al dreptei credințe. Episcop al Tomisului în perioada în care erezia ariană amenința să submineze învățătura Bisericii Ortodoxe, viața și lucrarea sa s-au desfășurat într-un context istoric extrem de tulburat, marcat de conflicte teologice și politice. În perioada în care Sfântul Bretanion a trăit, zona Scitiei Minor, Dobrogea de astăzi, era o provincie romană importantă, situată pe malul Mării Negre. Această regiune, cu o istorie de diversitate culturală și religioasă, a devenit un punct de confluență al diferitelor culturi și religii, iar creștinismul a pătruns aici încă din secolul I, datorită misiunii Sfântului Apostol Andrei. Astfel, primele comunități creștine au apărut rapid și au început să înflorească, dar acestea au fost frecvent confruntate cu erezii și conflicte religioase care au amenințat unitatea bisericii. În secolul IV, Biserica Ortodoxă din Scitia Minor se afla sub influența autorității imperiale, dar și sub presiunea ereziilor care se răspândeau în rândul unor cercuri de putere ale Imperiului Roman. Una dintre cele mai periculoase erezii a fost arianismul, care negase consubstanțialitatea Fiului cu Tatăl. Deși Biserica Ortodoxă a combătut această erezie la Sinodul I Ecumenic de la Nicea din anul 325, au existat împărați și regi care au continuat să o susțină, iar aceasta a continuat să creeze diviziuni și conflicte în biserică. În această perioadă de tulburări religioase, Sfântul Bretanion a fost ales episcop al Tomisului, având misiunea de a păstori o comunitate creștină dintr-o regiune care se confrunta cu influențe ariene semnificative. Deși sursele istorice nu oferă detalii complete despre originile sale, tradiția bisericii susține că Bretanion a fost un om de mare înțelepciune, educat în învățăturile creștine și dotat cu o mare putere de a vorbi despre învățăturile lui Hristos. Printre principalele sale activități pastorale se numără și apărarea învățăturii de la Nicea și mărturisirea dreptei credințe în fața autorităților imperiale care încercau să impună erezia ariană. Împăratul Valens, cunoscut pentru susținerea ereziei ariene, a încercat să impună această doctrină în regiunile controlate de el, inclusiv în Scitia Minor. În fața acestei provocări, Bretanion a fost ferm și a refuzat să cedeze în fața presiunilor, menținându-și poziția ortodoxă cu o tărie de caracter remarcabilă. În fața împăratului Valens, care i-a cerut să accepte erezia, Bretanion a declarat fără echivoc că Hristos este de o ființă cu Tatăl, o poziție clar ortodoxă. Această mărturisire de credință a fost nu doar un act de curaj personal, dar și o apărare a unității Bisericii Ortodoxe în fața unui atac dogmatic major. Bretanion nu s-a lăsat intimidat de autoritatea imperială și a rămas fidel învățăturii de la Nicea. În urma refuzului de a accepta erezia ariană, Sfântul Bretanion a fost supus persecuțiilor și exilat, dar influența sa spirituală nu a fost diminuată. Deși exilat, el a continuat să fie o voce importantă în rândul comunității creștine din Dobrogea. Activitatea sa pastorală și teologică nu s-a limitat doar la apărarea dreptei credințe, ci și la consolidarea unității bisericii, promovând învățătura ortodoxă în rândul credincioșilor din regiune. După ce a fost trimis în exil, Bretanion a continuat să îndemne la viețuire sfântă, să încurajeze rugăciunea și să răspândească cuvântul lui Dumnezeu acolo unde era posibil. Activitatea sa a fost un exemplu de statornicie și curaj în fața persecuției,
iar devotamentul său față de Hristos a fost un izvor de inspirație pentru toți cei care îl cunoșteau. Sfântul Bretanion a fost nu doar un apărător al ortodoxiei, dar și un adevărat misionar al credinței creștine. Pe lângă faptul că a răspuns provocărilor dogmatice, el s-a dedicat educației spirituale și consolidării Bisericii Ortodoxe din Scitia Minor. În această regiune, Bretanion a fost un îndrumător în învățăturile biblice, încurajând formarea unui popor creștin bine instruit în dogmele bisericii. Comunitățile creștine din regiune, deși diverse din punct de vedere etnic și cultural, au fost unite prin învățăturile lui Bretanion, care a promovat nu doar învățătura ortodoxă, dar și un mod de viață ascetic, dedicat rugăciunii și vieții sfinte. Bretanion a subliniat importanța comuniunii dintre credincioși și a lucrului în unitate, chiar și în fața adversității. De asemenea, el a întărit relațiile între bisericile din Dobrogea și cele din restul Imperiului Roman, consolidând unitatea în fața ereziilor și a persecuțiilor. Sfântul Bretanion a trecut la Domnul în pace, dar nu înainte de a lăsa în urma sa o moștenire duhovnicească puternică. După moartea sa, cultul său a fost recunoscut rapid, iar Biserica Ortodoxă l-a cinstit ca pe un apărător al dreptei credințe. Mărturia sa de credință și curajul său în fața autorităților imperiale și a ereziilor au rămas un exemplu pentru toți creștinii. După moartea sa, Sfântul Bretanion a fost omagiat prin construirea de biserici și locașuri de cult în cinstea sa. În timp, numele său a devenit simbolul unui episcop care nu a cedat în fața presiunilor politice și religioase, dar și al unui apărător al ortodoxiei și al unității bisericii. Cultul său a fost consolidat și continuat, iar în fiecare an, pe 25 ianuarie, Sfântul Bretanion este sărbătorit cu evlavie de întreaga Biserică Ortodoxă, iar în Dobrogea este considerat un protector al regiunii. Sfântul Bretanion al Tomisului a fost un exemplu de mărturisire curajoasă a dreptei credințe într-o perioadă de mari încercări pentru biserică. Hotărârea sa de a rămâne fidel învățăturilor ortodoxe, chiar și în fața persecuțiilor și a presiunii politice, rămâne un model de statornicie și devotament. Prin activitatea sa pastorală, misionară și teologică, Sfântul Bretanion a întărit nu doar comunitățile creștine din Scitia Minor, ci și întreaga Biserică Ortodoxă. Moștenirea sa continuă să fie o sursă de inspirație pentru toți cei care doresc să trăiască o viață de credință curată și să apere adevărul ortodox în fața tuturor încercărilor.